Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: sărută-mă în fund, spune Trump despre țările care încearcă să negocieze acorduri tarifare cu SUA. De fapt, kiss my ass, asta înseamnă vin toți să mă pupe în fund. Încearcă să-l pupe în fund. Mă îndoiesc că încearcă. Dar mă rog, asta spune Donald Krasnov Trump. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone, în special asupra Mozdok, de unde decolează avioanele MiG și TUS. Departamentul American de Stat numește deranjante dovezile implicării cetățenilor chinezi în războiul împotriva Ucrainei. Trump pierde 500 de milioane de dolari din cauza tarifelor pe care el însuși și le-a impus și a prăbușirii pieței. Discutăm despre cum au capturat ucrainenii doi cetățeni chinezi care luptau pentru Rusia și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și Deep State. Sărută-mă în fund. Trump despre țările care încearcă să negocieze acorduri tarifare cu SUA. Președintele Trump a susținut că politica sa tarifară globală a fost un război împotriva păcii, înainte de a spune că nu a fost deloc un război, referindu-se la țările care trimit lideri mondiali în SUA pentru discuții. El a adăugat că aceste țări mă sărută în fund. Auzi, șolacule, auzi, l-ai trimis pe emisarul lui pește prăjit, pe Dragoș Sprânceană, da? L-ai trimis emisar mare, ăsta spune că l-ai trimis pe Sprânceană să-l sărute în fund, adică să transmită sărutul în fund de la Cotroceni, nu de la Cotroceni, scuze, de la Piața Victoria, că la Cotroceni e Bolojan. Din Piața Victoriei să transmită sărutul la Washington, prin Sprânceană. Nu-i frumos? Trump spune la Comitetul Național Republican al Congresului din Washington, citat de CNN: chiar cred că războiul cu lumea, care nu este deloc război, pentru că ei, adică liderii statelor din lumea liberă, vin toți aici. Japonia vine aici în timp ce vorbim. Zboară într-un avion. Mulți dintre ei sunt negociatori duri. Trump a adăugat mai târziu că țările îl sună și îl sărută în fund pentru a încerca să negocieze, îl pupă în fund pentru a încerca să negocieze un acord comercial. Discursul lui Trump spune: ei mor de nerăbdare să facă o înțelegere. Vă rog, domnule, faceți o înțelegere. Voi face orice, domnule. Bă, deci aici am ajuns. Aici am ajuns. Statele Unite ale Americii, berbecul ăsta portocaliu, pupat în fund de toți. Eu nu prea cred. Vedem că chinezii nu prea discută și eu cred că și Uniunea Europeană astăzi va decide ceva foarte, foarte interesant. Dacă Statele Unite ale Americii, așa cum cred eu, nu se vor da pe brazdă, pentru că ăsta este un încăpățânat, un berbec încăpățânat, care până nu dă de gard Statele Unite ale Americii big time, nu se lasă. Rusia a anunțat un atac masiv cu drone, în special asupra Mozdok, de unde decolează avioanele rusești. Ministerul Rus al Apărării a anunțat un atac masiv cu drone ucrainene asupra Federației Ruse. 158 de drone ar fi fost doborâte peste regiuni rusești și peste Crimea ocupată temporar. Ministerul Rus al Apărării și șeful Osetiei de Nord spun pe canalul Astra că 64 de drone ar fi fost doborâte deasupra teritoriului Krasnodar, 29 peste Rostov, 15 peste Osetia de Nord, 11 peste Voronej, 10 peste Kursk, 5 peste Belgorod și 3 peste Crimea ocupată temporar. Alte 7 drone ar fi fost doborâte peste apele Mării Azov, iar 6 peste apele Mării Negre. Ia auzi. Un atac al vehiculelor aeriene fără pilot a fost respins în regiunea Mozdok. Potrivit ministrului rus al apărării, 15 drone ar fi fost distruse de către sistemele de apărare aeriană. Oficialii asigură că nu există victime sau pagube. El a adăugat că în Osetia de Nord este în vigoare un regim de pericol pentru drone.
Canalul Telegram Astra, citând localnici, relatează că dronele au atacat aerodromul militar Mozdok. Fotografii cu fumul după atac au fost publicate pe rețelele de socializare. Consecințele sunt încă necunoscute, dar de obicei, după câteva zile, apar tot felul de, ori au distrus ceva depozite de muniții, ori au distrus avioane. Deci consecințele apar de obicei după o zi, două. Deci suntem foarte, foarte curioși, pentru că Astra scrie că a geolocalizat ulterior fotografia cu o ciupercă de fum, care a ajuns la concluzia că fotografiile au fost făcute în apropierea clădirii Căminului Cultural Regional la 50 de ani de la Piața Octombrie. Este la aproximativ 6 km de baza aeriană. Deci de aici decolează MiG-urile 31 și Tu, și aceste MiG-uri, aceste avioane lansează atacuri aeriene cu rachete în toată Ucraina. Departamentul de stat numește deranjante implicările cetățenilor chinezi în războiul împotriva Ucrainei. Mă mir că dacă n-ar fi fost chinezi, dacă erau nord-coreeni, probabil nu erau deranjante. Da? Acum sunt război comercial cu chinezii și sunt deranjante. Sigur că sunt deranjante, numai că americanii în momentul de față nu mai au nicio legitimitate să spună lucrurile astea. Pentru că tot ceea ce fac ei, fac împotriva lumii libere. Din păcate. În legătură cu dovezile publicate privind participarea cetățenilor chinezi la război împotriva Ucrainei, secretarul de presă al Departamentului de Stat al SUA, Tammy Bruce, a remarcat rolul Chinei în sprijinirea agresiunii ruse. Bruce a declarat într-o conferință de presă din 8 aprilie că Statele Unite ale Americii au văzut rapoarte despre capturarea a 2 cetățeni chinezi care au luptat de partea Rusiei în Ucraina, numindu-i tulburători, turbulenți, cum să traducem aici. Evenimentul probabil era tulburător. China este principalul sponsor al Rusiei în războiul din Ucraina. China furnizează aproape 80% dintre bunurile cu dublă utilizare de care Rusia are nevoie pentru a duce războiul. 80% provin din China, a adăugat purtătoarea de cuvânt. Bruce a reamintit de asemenea cuvintele președintelui american Donald Trump, conform cărora cooperarea ulterioară între aceste două puteri nucleare, referitor la Rusia și China, nu va face decât să adâncească instabilitatea globală și să facă Statele Unite și alte țări mai puțin sigure și mai puțin prospere. Cred că este o subestimare, a spus Bruce. Pe 8 aprilie, președintele Zelensky a raportat că personalul militar ucrainean din regiunea Donetsk a capturat 2 cetățeni chinezi care luptau în armata rusă. Hai să vedem de fapt despre ce e vorba, că asta este știrea. Kievul spune că a capturat 2 cetățeni chinezi și care luptau în rândurile armatei rusești împotriva Ucrainei, spune Zelensky, președintele Zelensky, ieri 8 aprilie. Avem informații că există mai mult de 2 astfel de cetățeni chinezi în unitățile ocupanților, spune Zelensky. Avem actele acestor prizonieri, carduri bancare, date personale. Trupele ucrainene s-au ciocnit cu 6 soldați chinezi în apropierea satelor Tarasivka și Bilorivka din regiunea Donetsk, potrivit președintelui. Cei 2 capturați sunt reținuți de către Serviciul de Securitate al Ucrainei, probabil SBU. El a instruit pe ministrul de externe Andrii Shiba să contacteze de urgență Beijingul pentru a stabili cum vor răspunde oficialii chinezi. Shbiha a spus că Ucraina l-a chemat pe însărcinatul cu afaceri al Chinei să-și exprime condamnarea și să ceară explicații cu privire la această chestiune. Zelensky a subliniat că recrutarea aparentă a cetățenilor chinezi, direct sau indirect, evidențiază angajamentul Kremlinului de a-și continua agresiunea. Avem cu siguranță nevoie de o reacție la acest lucru. O reacție din partea SUA, a Europei și a tuturor celor din lume care doresc pacea, a spus el. Zelensky adăuga că China este o altă țară alături de Iran, Coreea de Nord,
care sprijină Rusia în războiul său împotriva Ucrainei. Dar există o diferență. Nord-coreenii au luptat împotriva noastră în direcția Kursk. Chinezii luptă pe teritoriul Ucrainei. Da, a spus președintele la o conferință de presă cu premierul belgian Bart de Wever. Deci ăsta e un lucru foarte, foarte grav, oameni buni, pentru că asta înseamnă că în Europa, Uniunea Europeană nu poate să facă niciun acord cu China, din păcate. Pentru că, iată, China joacă la mai multe capete. Joacă și împotriva Ucrainei, joacă pro-Rusia, joacă și împotriva Statelor Unite ale Americii de foarte multă vreme, deci trebuia făcute lucruri împotriva Chinei, dar nu așa cum le face Trump, adică să amestece și lumea liberă în aceeași oală cu China, da? Și se pare că Europa în momentul de față rămâne doar cu posibilitatea de a face o alianță cu Japonia, cu Coreea de Sud, cu Canada, Mexic, cu țările din fostul Commonwealth, din fostul și actualul Commonwealth, țările britanice, inclusiv India ar fi o soluție în loc de China, după părerea mea. Dar asta vom vedea ce vor decide de astăzi încolo oficialii de la Bruxelles. Și acum trecem la hărțile pe care le prezentăm în fiecare zi. Suntem pe Deep State. Văd că, din păcate, cei de la Deep State nu au actualizat dinspre 7 spre 8, așa că hărțile le vom prezenta în viziunea celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Dar înainte de a face acest lucru, vreau să vă prezint principalele știri ale Institutului, în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Forțele ucrainene au capturat recent cetățeni chinezi care luptau în armata rusă în mai multe zone din regiunea Donetsk. Zelensky a raportat pe 8 aprilie că forțele ucrainene au capturat mai mulți luptători chinezi care luptau pentru Rusia lângă Bilorivka, la est de Siversk, și Tarasivka, la nord-est de Pokrovsk. Știrea pe care v-am dat-o mai înainte, nu o să revenim asupra ei. Autoritățile ruse și americane au anulat a doua rundă de discuții bilaterale între SUA și Rusia, axate pe normalizarea misiunilor diplomatice, dar nu pe discutarea acordurilor de încetare a focului oferite în comun de către SUA și Ucraina, care vor avea loc la Istanbul mâine, 10 aprilie. Forțele ruse urmăresc în prezent 3 obiective tactice distincte în direcția Pokrovsk, dar operațiunile ucrainene cu drone și contraatacurile localizate continuă să complice progresele Rusiei în această zonă. Și aici vedem despre ce e vorba în harta de la Pokrovsk. Avansurile rusești la nord-est de Pokrovsk susțin atât efortul în curs de desfășurare a Rusiei de a învălui Pokrovsk dinspre est și vest, cât și efortul de a presa Constantinivka din sud, începând de-a lungul autostrăzii T-504 și eliminând proeminența ucraineană la sud-vest de Toretsk. Situația imediată la sud și sud-vest de Pokrovsk rămâne extrem de dinamică pe fondul intensificării operațiunilor rusești și a contraatacurilor ucrainene localizate și a operațiunilor cu drone în această zonă. Forțele ruse continuă să-și epuizeze forțele combatante și echipamentele în atacuri mecanizate nereușite și în atacuri de infanterie cu sprijinul vehiculelor blindate mai la sud-vest de Pokrovsk. Și aici avem o știre interesantă în care ni se spune că un grup tactic ucrainean care operează din direcția Pokrovsk a raportat pe 8 aprilie că forțele ruse au condus recent un asalt mecanizat de a captura Bogdanivka, Troitske și Horhivkoe, toate la vest de Iasenove, și că forțele ucrainene au distrus 2 tancuri, 2 vehicule blindate, 4 vehicule de transport personal, 4 motociclete, 4 vehicule blindate. Și cu aceasta vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 8 aprilie.
Kursk, Belgorod, Lugansk, Svatove Kremina, Donetsk, Toretsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi, iar dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să îl distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!